Fie că stau pe nisipul încins, fie că încearcă să se răcorească în mare, turiștii nu abandonează plaja nici măcar la prânz, când temperaturile sunt aproape insuportabile. Hai copiii, ia! Trimite până atunci om de la copii. Oamenii nu iau în serios sfaturile medicilor și își pun astfel singuri în pericol sănătatea. La plajă. E foarte frumos. Vremea e bună, marea e liniștită. Ne place. Ne faceți față căldurii. Căldurii, mai intrăm în apă, mai ne răcorim cu un suc, cu apă minerală. Știți că nu este recomandat să stați la aceste ori? Da, știm, dar ne place. Pentru asta am venit. Vă riscați? Ei, ne riscăm, da. Printre cei care stau în soare sunt și mulți copii. Părinții spun că folosesc loțiune de protecție pentru cei mici, dar potrivit medicilor nu este suficient pentru a-i feri de insolație. Cum îi protejați pe copii de soare? Cu cremă, cu pălărioare. Nu de puține ori există și consecințe. Potrivit reprezentanților Serviciului de Ambulanță Constanța, în 24 de ore au primit peste 450 de solicitări, dintre care un număr considerabil de cazuri au fost provocate de expunerea excesivă la soare.